Întâi mai s-a încheiat cu o zi de muncă la foc automat pentru angajații firmei de salubrizare. Aceștia au strâns toate resturile împrăștiate în Dumbrava Drăgoieni. Uite ce se întâmplă după ce s-a făcut această paranghelie. A mâncat lumea și a lăsat mizeria. Acum vine oamenii de la utilitară să facă curățenie. Foarte multă. Comercianții trebuie să-și facă curățenie fiecare la locul lor. Scurt. Nu mai Drăgoi, nu e de făcut curățenie, e mai și în alte părți. În doar câteva ore, angajații edilitara au adunat circa 4 tone de gunoaie. La prima vedere, volumul este mare pentru că nu este o greutate foarte mare. Zic eu pe undeva la 3-4 tone de deșeuri care au rămas. Mai mult hârtii, dacă observați și dumneavoastră, peturi, treabă de câteva ore. Comercianții de încălțăminte second hand au lăsat și ei marfa nevândută în pădure.